Vă salut, dragi lăutari, de la cei buni la văcari, talentați, netalentați, important e să cântați. Nu să păcăliți clientul etalându-vă talentul cu muzică de pe stick, iar voi nu cântați nimic. Nu prea știți voi să cântați, dar știți cum să vă îmbrăcați la costum, la papion și apăsați pe un buton și începe o orga să cânte hore, sârbe și bătute, că orga e calculator, iar voi sunteți doar decor. Faceți playback și mimați și vă faceți că cântați. Vă ascundeți incompetența păcălind audiența. Duceți lipsă de cultură, sunteți cei mai tari în gură și cei mai mari bârfitori, muzicanți, plagiatori. Puneți mâna și învățați, studiați până transpirați și când veți cânta pe bune, atunci să ieșiți în lume. Până atunci, ciocul mai mic. Bucurați-vă de stick, de tehnica din dotare care vă pune în valoare. Mă scuzați, din întâmplare am spus cuvântul valoare, valabil și pentru voi, doar când pașteți vaci sau oi.